Salut! Astăzi o să vă arăt nodul de pescuit între fir și cârligul cu ochet. Pentru început avem nevoie de o lungime de fir de aproximativ 15 cm, la capătul căreia să avem o buclă făcută. Luăm firul din capătul celălalt și îl băgăm din spate în față pe ochetul cârligului. Ne setăm distanța pe care ne-o dorim, după care începem și matisăm pe tija cârligului peste firul nostru. Eu de obicei rotez de 6-7 ori, dar puteți să faceți și mai multe dacă doriți să nu folosiți un tub pentru a fixa firul și a lăsa liber. După ce am rotit, după ce am matisat de 7-8 ori, băgăm firul din spate în față din nou și strângem. Acest nod mai este cunoscut ca și nodul fără nod. Dacă videoclipul nostru ți s-a părut informativ, poți să intri pe www.artapescuitului.ro pentru a afla mult mai multe despre pasiunea noastră a pescarilor. Te așteptăm!